bine stau așa la soare cu apa. Wow, ce bel face! Wow, nu mai pot. Hai să cobor încet. Să încercăm să coborăm. Au! Au, au, au. M-am lovit. M-am lovit capul și de asta care te curetează în continuu. Ce să mă fac? Gata. E ok? E tot ok? Sunt întreagă? Sper să mă uit. Da, sunt. Ok. Acum eu să încerc să mă urc pe ăsta. Și mai mare, ca să ia mama, nu? Da. Hai să mă urc. Da, te-ai îngrășat elefanturile deloc. Gata. Și mă urc pe palmier și trebuie să-mi iau părul din față. Gata. Hai să ne urcăm. Au, am căzut. Acum trebuie să mă urc din nou. Așa, ce aici? Wow! Ce m-am băgat aici? N-ai mie cam frică sus. Hai mai bine să ieșim. M-a curentat și am și ieșit de acolo. Au! Chiar mă doare. Peste 3 zile. Ce melodie asta? Ciudat. Dacă e cineva pe aici care cântă. No, no, come, nice, no, good. Wow! Gata? S-a oprit? Uite! Un aparat! Fă-te! Uite, o cameră video care putea... Uite, era pornit! Stai, și te duci și arunc-o pentru ce să ne să mă las să dorm. Peste 3 minute. Așa. M-am sculat, s-au zâmbit-o puțin, da. Să-mi fac și un duș, au, iarăși au. Să-mi fac un duș, da. Masaj. Îmbrăcată. Acum să mă usc. E dacă mai trebuie să stau cu minte, să aștept să mă usuc. Da. Gata. Acum să fac așa, să mă joc pe aici. Și cred că o să mă culc. Dau capul de asta și acum să mă culc. Că mă știu usuc.